Călătoria mea începuse cu o întârziere la autocar, dar reușisem și am pornit spre România. Masa și eu tot. E cald aici, nu am așteptat că o să fie așa de cald. E soare, e bine, dar de seara cred că o să fie deja. Eu m-am îmbrăcat așa, am pregătit. Stând în ambuteiaj. În această cursă am ajuns și în ambuteiaj. Da, spre mirarea mea. Am stat acolo câteva minute, dar nu mă bucura deloc, căci cursa noastră întârzia tocmai cu 2 ore. Între timp admiram frumusețe pictată, dar și frumusețe de peste geam. Aici deja eram în România, dar până la locația mea mai era distanță. Am ajuns cu mult mai târziu decât planificasem și presupuneam. Eram tare curioasă să văd apartamentul în care urma să stau, dar în același timp eram tare obosită. În sfârșit am ajuns după o cursă lungă acolo unde doream și unde trebuia să fiu. Așa că haideți să luăm tur, să vă arăt cazarea mea. Cu ce vreți să începem? Să vă arăt camera. Aceasta este camera, televizorul care nu o să-l folosesc. Iată, așa. Mai departe, baia, unul din cele mai importante locuri, cred eu. Un plin de să te machiezi. Uitați-vă ce cadă, faină, totul alb, așa cum îmi place mie. Simplu și drăguț. Bucătăria. Alt loc important. Floricica aici, care sărmană se usucă, nimeni nu are grijă de ea. Frigiderul gol și cu mâncarea mea în stare deplorabilă, care a ajuns până aici. Aceasta este bucătăria și așa avem aici o priveliște. Doar pentru cei care iubesc orașul și iubesc atmosfera de oraș. Poți să stai să meditezi aici, la aer. În acest apartament eu am găsit o floare de cameră uscată, care moare deja. Și da, acum e cât ora? Ora 12. Deja, perfect. Dar nu pot, nu știu, mie îmi pare rău. Poate că misiunea mea cea mai importantă era aici, să ajut floarea asta. Vreau să fie bine floarea. Era destul de târziu, iar floarea ce o găsisem pe masă îmi captase atenția și parcă mă ruga să o ajut. Până să ajung aici, am parcurs un drum mai lung decât cel făcusem de la Chișinău până în București. Eram doar mulțumită că mi-a reușit să fiu în acea seară acolo și urma să fac ceea ce mi-am dorit foarte mult timp. Este dimineața și trebuie de ridicat deja. Da, am dormit binișor. Haideți să deschidem geamurile, să facem lumină în casă și să vedem ce este aici, așa, afară. Este binișor, da? Și aici la fel. Îl deschidem. Iată așa. Să deschidem și un pic. Chiar ușa. Un pic de aer. Iată așa, și eu încep să mă pregătesc. Încep să mă pregătesc pentru ziua de astăzi. O zi interesantă. Salutare tuturor! Cum la voi? Cum ziua? Cum apropo timpul în Chișinău? Este soare cald? Aici în București este cald, senin, frumos, am un geam panoramic. Și iată mă sună cineva. Continuăm. Am fost sunată, trebuia să răspund. Deci, ce vreau să vă spun? Că mă pregătesc deja pentru evenimentul de astăzi și am emoții un pic, da, am emoții, pentru că sunt prima dată în București și voi picta în București. Asta este ceva important pentru activitatea mea. Telefonul meu cade pentru că nu e instalat bine, ok, haideți să continuăm. Deci, este ceva important pentru mine ce fac acum. Las aici aceste momente, în primul rând pentru mine, pentru că cândva le voi revedea.
și vreau să mă împărtășesc cu voi pas cu pas ce fac. Eu sper să reușesc, cred în mine și în talentul meu. Este important și un pic am emoții. Vreau să reușesc. O să reușesc, sunt sigură. Sunt chestii care apar, întrebări care trebuie să le rezolv acum pe loc, pentru că nu călătoresc atât de mult și multe lucruri nu le știu. Dar o să fie tot bine, sunt sigură. Asta e. Eram cu gândul doar la ceea ce urmează să fie și cu speranță că voi reuși. Mă pregătesc de eveniment. Evident că am emoții. Pentru că este ceva nou pentru mine. Eu nu am mai pictat în România. Este prima dată. Evident că am emoții, dar va fi totul bine. Aici nu este un fel de călcat și respectiv sunt nevoită să merg cu bluza așa cum este. Dar va fi bine. Deci, eu sunt pregătită să plec. Mi-au rămas bun de la această locuință frumoasă care m-a găzduit timp de o noapte și merg să creez o pictură nouă. Sunt și eu foarte curioasă ce va fi în această seară, dar o fi ceva frumos cu siguranță. Deja așteptam cu mare nerăbdare să văd Miri, să văd locația, să încep să pictez și să aștern pe pânză o nouă poveste. Odată ce am ajuns la locație, am început să caut locul potrivit pentru a picta. Evident, ajung mai devreme decât oaspeții pentru a mă acomoda. Iar aici am observat prezența mirilor. Eram încântată să-i văd și totodată curioasă să-i cunosc. În aceste clipe sunt doar eu și pânza. Tot aici observasem mirii care priveau curioși cum eu pictez. Am așteptat momentul, eram bucuroasă să-i invit să privească pictura. Bună seara! Puteți să vă apropiați! Apropiați-vă! Cred că am stricat surpriză. Bună, eu sunt Marina, am fost invitată de către Andreea ca să vă fac un cadou la nuntă. Foarte frumos! Mulțumim! Sunt un lucru foarte frumos și iată, Super! îmi pare bine! Nu reușisem să filmez momentul întâlnirii, în schimb a rămas dialogul. În continuare, am rămas să pictez. Între timp, se lăsase seara, iar atmosfera evenimentului devenea tot mai distractivă. Am avut parte de o seară călduroasă, iar cât pictam, se apropiau invitați pentru a privi pictura. Se apropiase chiar și invitați de la un eveniment alăturat. Erau fascinați de cele văzute.
Am trăit o poveste frumoasă la acest minunat eveniment. Dorința mea a fost împlinită să pictez la un eveniment în România. Drumul meu a continuat spre a reveni în Chișinău pentru a-mi continua activitatea. Cu mare drag voi reveni să pictez cele mai originale picturi la nunți pentru cuplurile care se întâlnesc și decid să meargă pe un drum al vieții.